Cheltuielile auto. De ce multe firme pierd facilitățile fiscale la controlele ANAF? Multe firme cred că dacă au o mașină pe firmă, asta înseamnă că cheltuielile auto sunt automat deductibile integral. În realitate însă, fără documentație suport adecvată, deductibilitatea poate fi limitată sau chiar refuzată de ANAF. De ce această credință este eronată? Conform codului fiscal, cheltuielile auto sunt deductibile integral doar dacă vehiculul, doar dacă mașina este utilizată exclusiv în scopul activității economice. Firmele care nu pot demonstra acest lucru cu documente adecvate riscă să aibă deductibilitate limitată la 50% pentru cheltuieli și TVA. Există totuși câteva categorii speciale pentru care deductibilitatea este garantată indiferent de justificare, cum ar fi servicii de urgență, pază, agenți de vânzări și achiziții, transport de persoane cu plată, inclusiv taximetrie, Uber, etc., vehicule utilizate pentru servicii cu plată, cum ar fi închirieri, școli de șoferi, sau vehicule utilizate ca mărfuri în scop comercial. Dacă ai mașină pe firmă care nu se încadrează în aceste categorii, trebuie să o folosești exclusiv pentru activitatea economică. Altfel, se aplică deductibilitate la 50%. Cum poți totuși să deduci integral cheltuielile auto? Opțiunea prin care ai putea să deduci integral toate cheltuielile auto, chiar dacă nu te încadrezi în acele categorii speciale, este să arăți prin foi de parcurs detaliate, din care să rezulte clar că fiecare deplasare este legată de activitatea economică a firmei. Să conțină traseu, scop, kilometraj inițial și final, șoferul. Dacă ai asta și poți arăta că într-adevăr kilometri parcurși de mașină sunt exclusiv în folosul activității economice, atunci vei fi în regulă chiar dacă nu te încadrezi în acele categorii speciale. Trebuie să păstrezi documentele justificative, facturi, bonuri, care arată toate acele cheltuieli ale vehiculului, să ai contracte și comenzi care susțin nevoia de deplasare, să stabilești politici interne clare, proceduri pentru utilizarea mașinilor, interzicerea utilizării personale, spre exemplu GPS pentru verificarea traseelor. Partea de proceduri interne e suficient o mențiune în regulamentul intern care să stabilească că este interzisă folosirea mașinilor în scop personal. De ce firmele trebuie să fie atente la aceste detalii? Păi există controale fiscale stricte. Practica recentă a controalelor fiscale arată că ANAF verifică din ce în ce mai strict aceste aspecte. Fără o documentație solidă, riscul de impuneri suplimentare la impozit pe profit și TVA este ridicat. Totuși, pentru firmele conforme există beneficii, pentru că dacă implementează aceste măsuri, nu doar că evită sancțiuni fiscale, dar pot optimiza costurile și asigura respectarea legislației. Make sure că ai documentație completă și corectă, altfel deductibilitatea va fi limitată. Fii informat, fii pregătit, să ne fie bine!